Nu știu ce face acolo, dar știi măcar cum se prinde un elastic? Mamă, frățică, să vedeți acum nenorocirile ce fac aici. Va, dar ce mi-ai făcut în cap? Hai! Servus, dragilor, numele meu este Adriana, bine v-am regăsit la un nou video pe canalul meu de YouTube. Astăzi, dragilor, sunt aici cu nimeni altul decât scumpul meu logodnic, pentru că până acum n-am mai făcut niciun videoclip cu el în postura aceasta de logodnic, așa că m-am gândit, ia stai puțin așa, prea repede am fost eu de acord cu toate cele. Dacă, iubitule, eu vreodată voi avea nevoie să mă coafez și nu voi avea cum și nu voi avea unde, oare tu te vei descurca să mă coafezi? Te vei descurca să mă scoți din această încurcătură? Mă, iubita mea, eu m-am născut să mă descurc în orice fel de situație. Asta înseamnă că mă vei descurca și în această situație, dar îți voi arăta acest lucru în video de astăzi. Mi-ai pregătit ceva sau cum vrei să fac? Astăzi, iubitule, dragilor, el o să mă coafeze, adică o să mă las coafată de el. Ți-am pregătit nici mai mult, nici mai puține de 5 coafiuri și tu va trebui să le reproduci. Stai liniștit, n-am ales ceva greu, am ales ceva așa, de începători. Ok. Ai aici elastice de păr, niște agrafe din astea de tip așa, din astea negre, simple, o perie de păr ți-am mai pregătit și minunat, cam atât. Minunat. Cam atât, trebuie să te descurci cu asta. Eu am aici 5 poze pregătite și nu rămâne decât să te apuci de treabă. Deci tu chiar vorbeai serios cu treaba asta? Da, vreau să te testez. Bine, speram să rămân cu... Da, îți dau și note și voi o să-i dați note în secțiunea de comentarii pentru fiecare frizură în parte. Așa că... Bă, vă rog frumos, dați-mi note bune pentru că... Nu, vă rog să fiți sinceri, nu-i dați note bune. Fiți sinceri. Dacă merită 10, dați-i 10, domnule. Dacă merită 3, 3. Mă rog voi să fiți bine cu mine. Bun, înainte să începem, dragilor, vreau să vă spun că aveți un link în descriere de la Itel Mobile, de unde vă puteți personaliza și voi huse pentru telefonul vostru mobil. Eu am aici una cu avocado, husa pe care v-am tot arătat-o și pe Instastory. O iubesc efectiv. Acest avocado mi este tare drag pentru că uitați-vă și voi ce scumpic este și drăguț și sunt sigură că nimeni nu mai are husă ca a mea. Așa că dacă și voi vreți să aveți o husă cum nimeni nu mai are, intrați pe linkul din descriere și personalizați-vă. Ok, sunt pregătit eu. Hai, arată-mi prima husă. Perfect, dragule, ne-am pus aici, eu sunt pe scaunul celei care va fi coafată, sper să rămân cu păr în cap. Iubitule, te rog să ai mare grijă, da? Să nu-mi smulgi părul sau ceva, pentru că nu ne dorim. Iubito, ai venit la un coafor profesionist. Profesionist sau neprofesionist, vom vedea. Îți arăt prima coafură și o să începem cu ceva foarte simplu, ca să nu zici că îți dau din prima greu, o luăm așa treptat, pe niveluri și o să îți arăt. Asta va fi prima, voi o să aveți undeva pe aici pe ecran. Să văd eu. Asta este prima. Expertul. O coadă simplă, prinsă la spate, cu puțin așa ceva în partea asta, dar vedem cum te descurci tu. Da, mă pare simplu ce-i drept aici. Simplu, nu? Da, hai să vedem ce iese. Hai. Eu sunt pregătit acum. Hai să vedem. Deci, în momentul în care va trebui să-mi faci o coadă simplă, să vedem dacă te vei descurca. Da, vedeți, mi-am pus asta pe mânecă, așa se face, așa fac profesioniștii, nu de alta, dar ok. Mamă, deci dacă te descurci acum să mă coafezi, deci pe bune că te pun tot timpul. Cred că nu o să-mi iasă frizurile astea. Nu, te rog, dă-ți interes, glumeam. Ce glumeai? Mă pui? Nu, mă duc la coafor. Ești sigură? Da. Măi, dar dacă mă pui? Nu te pun. Mamă, frate, deja am emoții. Hai, dacă o să ai o fetiță și eu nu o să fiu acasă și tu o să trebuiască să-i faci părul, nu o să te bucuri că te-am învățat? Da, o să mor de bucurie. Și trebuie să o duci la grădiniță și trebuie să zici, hai tati, fă-mi împletitura. Tu ce faci? Ce împletitură, mă? Tu nu-i faci fetiței? Păi, o înveți tu să-și facă împletitură. Săraca fetiță, la 3 ani să-și facă sigur împletitura, auzi la el. Eu nu știu ce vrei tu, dar eu știu ce o să-ți fac asta. Ia. Cea mai șmecheră frizură din oraș. Fii atentă că eu știu cum să-ți fac șmecheria. Și bine. De asta, fii atentă ce o să-ți iasă aici. Atentă. Deci numai ochi. Ești numai ochi? Da, dar vezi că îmi prinzi aici urechea și mă doare. Ce? Păr, trebuie să ai grijă, da, la client. Nu ai voie să rănești clienta la ureche. Ești clienta mea, mă? Da, acum da. Ia uitați-vă, mă, ce priceput sunt. Nu știu ce faci acolo, dar știi măcar cum se prinde un elastic? Nu. Nu știi? Nu, dar o să-mi dau seama. Mai să știți că are o mână chiar foarte ușoară și foarte finuță, adică până în prezent nu m-a tras de păr. Păi am grijă că știu Foarte că o să iasă nasol dacă. Foarte bine, chiar te rog să nu mă tragi de păr, pentru că nu știu voi cum ați fost, dar eu când eram mai mică și mergeam la grădiniță, mama mă voia să mă împletească tot timpul și nu-mi plăcea pentru că mă trăgea de păr și nu suportam. Și acum
acum dacă cineva mă trage de păr, nu mai merge. Băi, eu am tendința să... În fine, hai că o să vezi tu la sfârșit cum o să fie. În ce stadiu ești? Sunt într-un... Au! Ce? Dar ce faci? Să reglez aici treaba. Hai că o să vedem, o să punem o poză cu domnișoara și o poză cu coafiura ta. Vedem ce ți-a ieșit, iar voi să nu uitați, să-i dați notă. Scrieți acolo 1, coafiura numărul 1 și în dreptul ei nota. Fiți sincer, să vedem cât merită. Băi, eu chiar îmi dau interesul, sincer acum. Ok. Gata? 2 secunde. Ești pe gata? Doamne, cred că nu știu cum arăt, dar... Să arăți, perfect. Perfect, hă? Hai, lasă că e bine așa, ce-o fie. Ok, gata, frate, ăsta e primul. Asta e prima frizură, ia uite. Ia, mă răsucesc, da? Nu te răsuci, lasă. Nu mai, ca să nu mai vadă, ca să nu... Dar ce-ai făcut la spate? Arată chiar bine. Arată bine? Ok, hai mă, Iu, că ești forță. Da, să zicem, acum desfămă. Trecem la următoarea frizură. Hai să vedem următoarea frizură. Ok, iubitule, acum o să trecem puțin la next level, ca să zic așa, și va trebui să-mi faci această codiță simplă la spate, dar împletită în 3, n-am ales să zic 5, în 2, nu știu, ceva să fie mai greu. Am ales această împletitură simplă. Hai că ok, hai să vedem. Vezi, de asta și zic. cu coadă jos, simplă, și apoi o împletești. Foarte simplu, ziceți voi dacă ne-am dat simplu. Mă rog, să zicem că mi-ai dat simplu. Eu zic că o să te descurci, uite, te și încurajezi, vezi? Da, mulțumesc frumos, apreciez încurajarea. Băi, iarăși mă pierd. Bă, cum să pune, mă, elasticul ăsta, mă, frate? Hai că prima dată l-ai pus foarte bine. Nu l-am pus chiar foarte bine, crede-mă. Uite, bagi, asta e coada, asta e elasticul, da? Iei elasticul, bagi în coadă și apoi tragi de elastic, învârți, bagi. Învârți, bagi. Băi, deci și treaba aici, mă. Uite, să știi că eu, de câte ori am fost la coafor, mi s-a întâmplat să fiu uimită de faptul că atunci când mă duceam la un hairstylist, adică la un bărbat, îmi făcea o freză mult mai faină decât dacă mă duceam la un hairstylist care era femeie. Chiar mi s-a întâmplat de foarte multe ori, ca bărbații să fie mult mai talentați decât femeile. Eu nu zic că femeile nu sunt talentate, sunt femei care, Doamne, deci fac artă din păr, dar să știi că și băieții sunt foarte talentați, în ciuda faptului că ei n-au păr lung. E posibil. Gata, mă, hai că am hai că ți-a ieșit coada. Înțeleg, o chestie, dar mă rog, aici o fi bine. Bun, așa. Și acum urmează împletitura. Uite, pentru împletitură, ca să vedeți exact ce face el acolo, mă întorc cu spatele. Mamă, frățică, să vedeți acum nenorocire ce fac aici. Bun. Reușești așa din lateral? Reușesc, hai. Mă scuzați că stau cu spatele la voi, dar... Reușesc, mă. Nu reușesc eu. Dar cum? Dar tu știi să împletești? Tu pe bune te întrebi. N-am nici cea mai vagă idee, crede. Nu! Măi, dar băieții sunt foarte pricepuți la împletit. Uite, la mine, acasă, când eram mică, băieții știau să împletească mai bine ca fetele, în tot felul de moduri, pentru că ei își făceau bici. Își făceau bici din ăsta, așa, știi? Și mergeau la colindat cu el și împleteau biciul blană, toate modurile. Eu înțeleg și-o fi făcut. Nu ți-ai împletit bici? Nu mi-am împletit nici bici. O secunde, stai să vadă oamenii. Aceasta este... Bine, am lăsat ăsta cam lung aici și drept. Dar, spre exemplu, dacă mai stăteam și eu 10 minute să mă mai chinui, uitați-vă și voi. Ia, uite-o. Wow, bravo! Deci chiar am făcut de nota 10-20. Bă, băieți, vă lăsați acolo în secțiunea de comentarii. Da, iubitele, să împletești, bravo! Chiar cum, ziceți? Foarte mișto. M-am lăsat aici coadă prea mult. N-are nimic, iubitule, bravo! Unde să fie talentat? E foarte bine, da. Da? Ce notă îmi dai? Când dai? Ia, dăm pe eu să-ți dau notă. Pentru frizura 1 îți dau nota 6. Și pentru asta? Pentru asta îți dau nota 8. Hai că e bine, mă! E bine, da? E bine, mamă, că sunt petrecere acum. Hai, următoarea frizură. Gata. Ok, iubitule, pentru următoarea frizură o să trebuiască să faci acest cocușor. Așa, mai... Am înțeles, acest cocușor. Dacă crezi că te ajută, îți pot aduce și un buret. Nu l-am adus, dar pot să-ți aduc unul. Oricum nu știu să folosesc buretele ăla. Deci atunci, hai fără burete, poate mi-l încălcești prin păr. Bine, hai. Stai așa să mă uit la ea, mai. Mamă, frățică, ce e asta, mă, tată? Nu-i greu deloc, deci e cea mai simplă chestie de făcut. Zici tu că e cea mai simplă. Eu nu știu ce vezi tu simplu aici, mă jur. Bun, hai că am o idee cum ar trebui să o fac. Vom vedea acum dacă iese sau nu iese. Bam, bam. Deci tot timpul am senzația să bag ca la mine, frate, mâna în păr, așa, tip gen cum bag la mine mâna în păr. Când mi-l dau, ce mi-l dau? Te trag de păr? Nu, iubitule, nu mă tragești foarte delicat cu părul meu. Bun, hai că vedem acum. Haide, te
scurt. Băi, deci, vă zic sincer, n-am mai făcut treaba asta niciodată, dar încerc să inventez. Nu cred că așa se Iubitule, dar face. nu-ți bagi joc, da? Te chinui. Deci nu, te străduiești. eu chiar mă chinui, mă jur. Stai acolo. Stau. Stai acolo că eu acum lucrez. Ver stilistul de mine, știi, acum ca la salon. Și ce mai zici? Cu ce te ocupi? Sunt nutriționist. Da? Da. Și ai prieteni? Hai că m-am grăbit și am terminat. Gata? Da, nu-l atinge prea Da, tare. bine, bine. Păi și dacă las capul pe spate, Op, nu cred lasa că capul. se duce. Care ți-am Întorc, făcut? da? Uitați-vă, bă, băieți, bă, operă de artă, uitați-vă un pic. Uitați-vă un pic. Deci chiar m-am descurcat. Uite și poza. Hai să vă poza. Ia uite în galerie la poze. Poza asta și imediat poza ta. Ia. Oh my god! Iubu, Oh my god! spune că nu-i pe aproape. Doamne, mă ferească Sfântul. Cum, mă? Va, dar ce mi-ai făcut în cap? Hai, că o fi bine, na. Ha? O fi bine, trebuia să faci din lateral, ca să vedem. Da, e bine și așa, hai. Da, ei au văzut, mă, asta Da, e. e perfect, e perfect. Nu bravo. ești tu? Gata, Ba hai da. să te dezleg. Pentru frizura asta, scuză-mă, dar vreau să trebuiască să-ți dau 4,5. Hai, mă, Iubu, mă. Chiar atât de rău m-am descurcat? Bine, 5. Uite, îți dau 5. Măcar să fiu de trecere, Măcar de așa. trecere, da, uite, hai, îți dau 5. Dar spune, că chiar așa prost m-am descurcat? Păi, având în vedere că dacă mișcam capul, acel coc cădea, hai să zicem că n-a fost Bine. rău. Dacă stătea mai țeapă, nu îți dădea mai mult un pic, dar așa îți dau 5. Am înțeles. Bun, hai să trecem la următoarea. Așa, iubitule, acum, pentru că ești profesionist, m-am gândit să-ți dau 2 coculețe de făcut. Ia uite. Mamă, deci ce frizură perversă îmi dai acum. De ce spui asta? Pentru că e grea. Hai să vedem. Mamă, stai E să foarte vezi. simplă, trebuie doar să faci o cărare. Bine, bine, Și lasă. bâng, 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 pac, ai pus elasticul, bâng, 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 ai pus elasticul și gata. Bâng, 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 ai pus elasticul. Super simplu, zici tu. Foarte da? simplu, da, da. Ok, hai să vedem ce o să-mi iasă. Hai, acum am trecut și mai la next level, da? Băi, băieți, bă, aici e și contratimp. Este și... Este direct o competiție, ce mai? Dar să vezi, după finalizarea acestui challenge pentru tine, Așa. vei fi expert. Nu cred, dar mă rog, hai să zicem. Oricum, vei acumula ceva cunoștințe în domeniul ăsta. Da, îți dai seama, da, păi ce zic eu, că parcă m-am dus la seminar, așa mă simt. Vezi? Mă mir ca la final să nu-mi ceri bani, te plătesc eu pe tine că m-ai învățat să fac, Să frizerești. să frizeresc. Nu-ți cer, Doamne ferește, uite, îți ofer acest, să faci acest experiment gratis. Eu sunt modelul tău. Nu știu dacă trebuie elastic pus aici, dar Trebuie. elastic trebuie. Mamă, dar ce cocuri îți fac aici. Ha, bă, băiatul. Gata, hă? Gata. Doamne Dumnezeule! Ia, Iubu, arată-mi. Ia să mă întorc un pic. Hai că ești forță, crede-mă. De sport. Băieți, lăsați în secțiunea de comentarii ce credeți și ce notă îmi dați, pentru că eu chiar cred că m-am descurcat. Stop! Ce mai tău? Mai dat ai văzut că are cărarea pe mijloc? Lasă-mă. Hai, lasă, e bine așa. Bravo, uite, Hai. îți dau... Ce notă îmi dai? Zi. Nota- Nota 6? Da, e bine? E bine. e Ești bine. mulțumit? E bine, da. Bravo, iubitele. E bine, hai. Oh, bă, mai zumle, dai că-ți dau 7, bine? Cum mă dau? M-am răzgândit. Îți Bine. dau nota 7. hai. Perfect atunci. Nu vrei să încheiem aici că eu nu mai pot. Mai am o freză. Iubu. Hai, bușcă, mai am o freză. Ok, iubitule, și mai ai o singură freziță. Asta e așa, să zicem, mai de gală. Ia uite, asta este. Ia să vedem. Mamă, păi asta e ușoară, mă. Hai să Iată vedem, să vedem. Să vedem cum îți ies. Ia, Bine, da. dar noi nu o să ondulăm părul, o să facem așa pe păr. Na, asta e ușoară, mă, Este băieți. frizura unei prințese acolo, da? Asta e ușoară rău de tot. Pregătiți-vă că este cea mai blană freză Hai să ever. vedem, ultima. Ultima, da? Da. Fără cârlionți, da? În rest, Fără totul la fel. cârlionți. Fii atent ce freză îți fac. Mamă, iubito. Deci, efectiv, în seara asta o să vrei să te duci în club sau la nuntă, îți spun eu. Ia uite. Deci la balul bobocilor, dacă n-ai fost, acolo îți vine. Da, dacă n-am fost la vremea mea, hă? Pac, așa, luăm și din partea asta, pac, bum, bam, și facem mare jmecherie aici. Dați așa, Johnilor, că ia fiți atenți aici ce fac. Cum e, mă? Cum te simți? Mă simt ca o regină. La Radu Chirilă salon. Bate vântul, deci nu știu de câteva zile. Vântul a luat o razna aici în București. Bate vântul, frunza îndungă. Iubu, nu mai râde.
Bate de mi la lungă. Bă, băiatule, bă, eu la sfârșit stric, mă, nu. Ia uite. Hai, trebuie să iau de la zero. Aoleu. Pe când era gata, hă? Aoleu, băi, acum repară, mă. A doua oară o să-ți iasă poate și mai bine. Hai, mă, că-i bine așa. Gata? Mă întorc. Băi, ce se strică, mă, băi. Mă întorc? Toarce-te. Ia să vedeți. Hă? Băi, nu mă dați, deci dați-mi notă bună, frate, că mă, chiar mă chinuț. Hai, poză. Chiar a ieșit ceva, da, se vede că a luat în jos, dar uite aici, e foarte bine. Da? Da, foarte bine. Uite, îți dau 8. Păi, tu faci mișto de mine? Nu, uite, a ieșit chiar foarte bine aici. Bă, băi, să mă simt mai bine, mă. Bravo. Oricum, în poză arată mai bine, sincer, decât în realitate, Am da? înțeles. Mă rog. Bine, dragilor, asta a fost și cu videoclipul de astăzi. Nu uitați să lăsați acolo în secțiunea de comentarii ce note îi dați lui Radu pentru fiecare frizură în parte și o să vedem în videoclipul următor ce punctaj a obținut. Așa că pregătește-te, iubitule, poate o să-ți dau și un premiu dacă obții un punctaj mare. Dacă ei îmi dau note bune, vrei să zici? Da, îți dau un premiu. Ok, bine, dragilor, așa că votați acolo, frate, să strâng cât mai multe puncte din partea voastră, de la 1 la 10, lăsați în secțiunea de comentarii. Vă las în descriere și linkurile de la Instagramurile noastre, să ne dați câte un follow acolo. Vă las și linkul canalului lui în descriere, în cazul în care sunt persoane pe aici care nu sunt abonate la canalul lui, pentru că și acolo facem clipuri foarte mișto împreună. Nu uitați să apăsați pe butonul de like. Cred că sunt foarte amuzantă cu părul ăsta când spune outro. Posibil. Să dați un share, să vadă și prietenii voștri să se amuze împreună cu noi. Să vă abonați, să ne strângem cât mai repede 100.000 și să primesc și eu acel buton mult așteptat. Iar până data viitoare, când ne vedem la un nou video, nu uitați să aveți grijă de voi. V-am pupat! Servus! Feels like I've been over the past. I'm terrified.